Mă enervezi. Cina! Mă, auzi cum se aude. Bă, Claudiu, ești de vină că mi l-am luat, mă, că mai bine îmi strângeam în șoamă unul cum trebuie. Tu ești de vină, Claudiule. Eu sunt de vină, dă zi, eu sunt de vină. Tu Cam ești. Că mi-e pula de prost. Stai un pic, nu, dar stai un pic. Bă, că fac accident cu căcatul ăsta de tir. Da, mă auzi, ventilatorul. Nu, la fel te auzi. Cum? La fel cum? Flex! Mă. Mă, tu ești de vină, Claudiu. Știi bine chestia asta. Da. Ce? Băi, e foarte intelectual, el știe toate, bă. De pe De telefon. Ah, Vezi, Claudiu prost. De-aia, dacă nu era Claudiu, nu m-am telefon ăsta și trăiam fericit până adânci bătrâneți. da, cu telefon care ținea 2 ore bateria. Adică care? Bă, eu, Claudiu, e prost, mai bine luam un Ia. iPhone 100 de ori mai bun și uita. N-ai cum să zici că nu e așa. Ce? iPhone-ul nu mai bun. Ce e, Alex? No, dar ești mai e și surd, no. E Dumnezeu, nu te